ceva din gură. Poți să mănânci liniștit dacă nu a stat pe podea mai mult de 5 secunde? Unghiile și părul continuă să crească chiar și după moarte? Mituri sau realitate? Sunt Raluca și azi vom vedea cât de adevărate sunt unele dintre cele mai cunoscute legende ale copilăriei noastre. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați la canalul meu. Să nu cumva să înghiți guma de mestecat, că ți se lipește de pereții stomacului și 7 ani acolo rămâne. De câte ori ați auzit asta de la părinți sau de la bunici? Eu de nenumărate. Dar ăsta o fi adevărul adevărat? Imediat cum am băgat în gură un aliment, începe procesul de digestie. Dinții mărunțesc, iar saliva conține enzime care încep să descompună mâncarea înainte chiar și de ajungerea ei în stomac. E logic că în cazul unei gume de mestecat, dinții și saliva nu au nicio putere. Pe lângă glucide și uleiuri aromate, guma conține și o bază din cauciuc, cel mai adesea sintetic. Vă dați seama că odată înghițit, nici acizii și nici sucul gastric nu au cum să-i vină de hac. Dar nici nu se lipește de pereții stomacului și nici nu rămâne acolo 7 ani. Medicii susțin că aceasta se va plimba pe tubul digestiv, din esofag, în stomac, în intestinul gros, colon și apoi va fi evacuată pe cale naturală, adică la toaletă. Deci, mitul este fals. Atenție însă! Chiar dacă nu se lipește de nimic și ajunge repede în WC-ul, nu o înghițiți. Și, apropo, poate deveni foarte periculoasă dacă este înghițită într-o cantitate mare. Și încă ceva foarte important. Nu aruncați guma pe jos pentru că nu este biodegradabilă. Îi ia 5 ani să se dezintegreze. Ups, hai că l-am ridicat în mai puțin de 5 secunde. Oare o fi safe? Să-l mănânc sau trebuie să-l arunc? Sunt sigură că și voi ați auzit de regula celor 5 secunde. Dacă scăpăm ceva de mâncare și îl pescuim de jos în cel mult 5 secunde, putem să ne continuăm liniștiți masa. Așa să fie? S-au făcut într-adevăr teste și s-a demonstrat că cu cât un aliment petrece mai puține secunde pe jos, cu atât bacteriile nu au suficient timp să se lipească de el. Oricum, nu foarte multe, e logic, nu? Dar nimeni nu-mi garantează că în cele 3 sau 5 secunde cât a stat pe podea, niciun microb nu a atentat la pufulețul meu. Și s-a mai stabilit că un factor important în gradul de contaminare este și tipul de podea. Astfel, de pe o suprafață carpetată, bacteriile se transferă mai greu, în timp ce de pe gresie sau parchet, cazul meu, transferul se face cât ai clipi, adică într-o secundă. Acest mit este deci adevărat, doar parțial, așa că mai bine îmi iau altul. Mănâncă morcov că îți îmbunătățesc vederea. Nu că vă sună cunoscut, dar să vedem dacă e chiar așa. Într-adevăr, morcovul este foarte bogat în beta-caroten, pigmentul care îi dă culoarea portocalie și care este precursorul vitaminei A. Și, într-adevăr, vitamina A este esențială pentru vedere. O protejează și o menține în parametrii de funcționare. În cazul în care corpul nostru suferă de o lipsă a acestei vitamine, atunci fotoreceptorii se degradează și se poate ajunge chiar și la pierderea vederii. Un studiu făcut pe un grup de femei gravide și cu deficiențe de vitamina A a demonstrat că o alimentație bogată în morcovi le-a ajutat să își îmbunătățească vederea. Mitul este, deci, parțial
parțial adevărat. Și spun parțial pentru că problemele ochilor sunt multe și complexe și nu sunt toate cauzate de lipsa vitaminei A. Deci, dacă vrei să vezi mai bine, cel mai bine ar fi să vizitezi un oftalmolog. Morților le cresc părul și unghiile. Sună bine pentru un film de groază, dar este oare adevărat? Pentru creșterea părului și a unghiilor sunt necesare un aport de sânge, un proces hormonal complex, celule vii care să transporte keratină și glucoză. Cum este posibil dacă după moarte sângele nu mai circulă, orice proces hormonal se oprește, toate celulele mor și glucoza nu mai există? Ei bine, nu este posibil. Acest mit este cu siguranță fals. Ok, dar atunci de unde a apărut? De sute, poate chiar mii de ani. Oamenii observau pe bună dreptate că pe măsură ce trece timpul, părul și unghiile mortului continuă să crească. Nu știau de fapt că sunt martorii unei iluzii optice. Știți bine că organismul uman conține 70% apă. Cum după moarte celulele nu mai sunt hidratate, apare un proces de deshidratare care duce la retragerea pielii din jurul unghiilor și a firelor de păr. Deși acestea par mai lungi, medicii legiști ne garantează că nu sunt și că morților le cresc părul și unghiile doar în filmele de groază. Închide geamul că te trage curentul. Sau îmbracă-te gros, să nu răcești. Astea cred că le auzim cel mai des. Adevărul e că pe măsură ce vine toamna și temperaturile scad, parcă imediat răcim. Să fie adevărat că ne trage curentul? Medicii ne asigură că frigul și curentul nu au nicio legătură cu guturaiul specific sezonului rece. Dar de ce ne doare în gât și de ce ne curge nasul? Pentru că temperaturile scăzute slăbesc sistemul imunitar și pentru că toamna în această perioadă învie și rinovirusurile care găsesc un teren tocmai bun să-și facă de cap. Deci, mitul este fals. Curentul nu vă trage și frigul nu vă răcește. Aveți totuși grijă de confortul vostru și îmbrăcați-vă adecvat pentru orice perioadă. Cam atât pentru azi. Ar mai fi multe mituri de cercetat despre dulciuri și ce ne fac ele, despre cum ne întăresc sau nu oasele produsele lactate și despre efectul celebru al mărului pe care trebuie să-l mâncăm zilnic. V-am făcut curioși? Probabil vom vorbi și despre acestea într-unul din episoadele viitoare. Până atunci nu uitați de like și subscribe. Pe data viitoare, pa, pa!